Îmi place foarte mult ce fac acum, cum am spus, misiunea mea pe internet în momentul ăsta e să îi fac pe oameni să creadă în ei. Secretul meu pentru a vinde produse foarte scalat, deci să vând poate chiar și 200 de bucăți pe zi dintr-un produs, am avut situații. Să faci media buying, să faci Facebook ads, să faci TikTok ads în ziua de azi este foarte simplu. Au început după aia să vină probleme peste mine. Bro, mă interesează foarte mult de follower. Toți gurul de pe internet fac e-commerce numai ca să vândă cursuri. Există branduri care fac undeva la 45.000 de comenzi pe zi cu cash on delivery. Mi se pare că un guru ar trebui să înceapă să-și facă un program de coaching deja când face. Salut Vlad, înainte să te prezinți, înainte să intrăm în social, să le spunem oamenilor care fac asta sau care vor să înceapă în chestia asta, cum să înceapă și să le dăm într-adevăr sosul ăla adevărat, aș vrea să îmi spui de ce ai ales să faci e-commerce. Din tot oceanul ăsta de oportunități de afaceri online, de ce ai ales tu să faci e-commerce? Deci intrăm direct în pâine, să zic Direct. așa. Deci povestea mea e una un pic mai atipică. Cum am terminat liceul, m-am angajat la Taz, am fost curier. Ok, înainte de asta, de ce e-commerce? De ce e-commerce? Da. Pentru că asta era, te-am văzut pe tine, asta e adevărul. Te-am văzut pe tine că-ți merge și mi s-a părut că e o oportunitate foarte mare pentru mine și că pot să fac chestia asta. Ok. Deci cumva așteptai o oportunitate care să vină de undeva și ai dat de e-commerce și ai spus că e-commerce-ul e pentru tine și că asta vrei 100%. să faci. Chiar am manifestat-o, aș putea să zic. Am manifestat. Da. Ok, dar înainte de asta, ai văzut undeva în online, ai avut vreun contact? Adică în afară de faptul că m-ai văzut pe mine și că eram prieten cu fratele tău și așa, de ce? Foarte puțin. Îi mai vedeam pe niște băieți din Oradea care făceau și am zis, bă, ce tare, e de încercat. Dar niciodată nu am încercat sau nu m-am uitat eu pe YouTube la clipuri anume. M-am uitat un pic la dropshipping. Ok. Deci practic ai început fără nicio experiență în Facebook Ads, 100%. fără să fi făcut vreun site vreodată, 100%. fără să fi generat vreo vânzare online vreodată, fără să fi făcut content în online vreodată. Da. Cam care sunt numerele tale acum pe lună, aproximativ, în vânzări, spunem? Pe lună minim 1 milion. Deci ăsta e targetul. Luna trecută am avut 1.270.000 de lei și încerc Venit să... realizat. Da. Venit revenue. realizat. Vânzări. Ok. Deci 1.200.000 de lei venit realizat în România cu e-commerce. Exact. Ok. Ce te-a dus de la acum un an, când erai în punctul în care nu știai absolut nimica, la punctul în care ești acum? Să faci 1.200.000 de lei în vânzări. Atenție! Nu că mai mult, probabil dublu decât orice guru care vă vinde cursuri pe internet. Da? Deci, ca să fie foarte cel clar. mai important lucru care m-a dus la numărul ăsta de vânzări a fost că n-am vândut cursuri. Asta e cel mai bun răspuns pe care vi-l pot da. Am stat, am muncit, m-am închis, am făcut creative, am căutat mai multe produse, mi-am crescut echipa și m-am focusat 100% pe business și nu pe a vinde cursuri. Ok, asta a fost tot. Da. Dar la început, care crezi, adică cumva, uite, ce văd eu foarte mult la cumva toți copiii care sunt în aceeași poziție ca și tine, care pornesc de la nimic și văd niște băieți în online că fac chestia asta și vor să facă bani, mi se pare că e lipsa de pasiune. Asta mi se pare că e principalul 100%. driver, pentru că mai ales la început, dar nu numai, îi cumva landscape-ul ăsta de e-commerce nu e absolut deloc ceea ce se portretizează pe internet. E ceva foarte dificil și e foarte dificil să începi. Și când spun că e dificil să începi, nu spun că e dificil să îți găsești primul produs și să generezi primele vânzări. Asta e o chestie foarte simplă. Ce e dificil e să transform chestia asta într-o afacere și într-o mașinărie care generează venit constant. Pentru că tu știi foarte bine, dar cei care nu fac chestia asta nu știu cât de inconstantă îi treaba asta. Poți să faci într-o zi 1.000, 2, 3, 4, 5.000 de lei în profit și a doua zi să pierzi banii ăștia fără să atingi absolut nimica. Și ni se întâmplă și nouă, adică noi nu suntem excluși din... Se întâmplă constant. Da. Se întâmplă constant și asta mi se pare că e principalul diferențiator ca să poți să continui pe lângă, da, clar, mentalitate și pe lângă să stai bine pe psihic, ca să spun așa, mi se pare că e super important să fii pasionat. Dacă nu o să dezvolți o pasiune pe parcurs pentru chestia asta, dacă nu o să-ți placă jocul, dacă nu o să-ți placă să faci reclame, dacă nu o să-ți placă să faci content, dacă nu o să-ți placă să studiezi content, dacă nu o să-ți placă să faci pagini, dacă nu o să-ți placă să faci site-uri, dacă nu o să-ți placă să faci un PNL, da? Un G de profit și pierdere. Dacă nu o să îți placă toate chestiile astea, la început nu o să ai nicio șansă să cumva rămâi în jocul ăsta, pentru că e foarte dificil, super complicat, mai ales în momentul în care ți-ai găsit primul produs și încerci să crești. Mi se pare că ăla, în momentul în care se împotmolește foarte multă lume și aș vrea să îmi spui puțin, pentru că primesc foarte des întrebarea asta,
uite, am generat, nu știu, 2, 3, 4.000 de lei pe zi în vânzări, sunt undeva pe la pragul ăsta, încerc să cresc și nu știu cum să fac asta. Cum faci chestia asta? Cum crești de a 3-4.000 de lei pe zi în vânzări la 15, 20, 30, 40, 50.000 de lei cât faci tu acum? Da. Referitor la ce ziceai mai înainte, am o mică observație de făcut. E-commerce-ul e poate cel mai ușor business de replicat, dar cel mai greu e să-l scalezi și să rămâi în el pentru o perioadă lungă de timp. Și cum fac eu să ajung, adică cum am făcut eu să ajung de la 2, 3, 4.000 de lei în vânzări până la 20, 30, 40, 50.000 de lei pe zi, a fost să clădesc echipe. Să nu mai am mentalitatea asta de băiat mic, cum fac eu să fac creativ asta, să caut produsul ăsta, a fost să dezvolt echipe în jurul meu. Mi se pare foarte, foarte ok. Dar ceea ce mi se pare mie e că cumva până să ajungi acolo, cea mai bună modalitate de a scala un business de e-commerce în 2024 e să faci cât mai multe creative, e să dezvolți o mașinărie de făcut conținut în jurul afacerii tale, în jurul produselor tale, în jurul ofertelor tale și să faci cât de mult conținut în fiecare zi. Dar cum faci chestia asta? Înțelegând de ce anumite chestii merg și cumva de ce anumite bucăți de conținut, anumite videouri, anumite reclame nu merg. Dar trebuie să faci foarte multe iterații, trebuie să vii constant cu unghiuri noi de marketing și trebuie focusul tău principal să fie pe făcut reclame, pe crearea de conținut. Asta mi se pare foarte, foarte important și asta mi se pare că e cumva cea mai mare misconcepție în momentul în care, nu știu dacă e, e corect cuvântul misconcepție. Da, e un pic numai în limba engleză, dar e ok. Super. Cred că e cea mai mare greșeală, cea mai mare neînțelegere care există în momentul în care începi chestia asta, pentru că toată lumea crede că sunt butoane în Facebook Ads, în TikTok Ads pe care le poți apăsa și cumva care o să te ducă de la 2.000 de lei pe zi în vânzări la 5.000 de lei pe zi în vânzări, ceea ce e complet, complet fals. Să faci media buying, să faci Facebook Ads, să faci TikTok Ads în ziua de azi este foarte, foarte simplu. Eu și am un video pe YouTube care vă arăt exact cum se face și este exact strategia pe care o folosesc eu. Nicio targetare, nu îi dau Facebook-ului, nu îi dau algoritmului niciun fel de input, ci doar pur și simplu mă focusez să fac cât mai multe creative. Pentru că în 2024 creativa ta este targetarea ta. Și asta e foarte, foarte important de înțeles. Dacă vreți să începeți în chestia asta, ceea ce faceți voi, jobul vostru e să fiți marketer, este să faceți cât mai multe creative, să înțelegeți crearea de conținut la un nivel mai mare decât o face competiția voastră. Și asta este tot ce trebuie să știi. Pentru a frumos puțin povestea ta, pentru că știu că ai și început și te-am întrerupt cumva și știu că vrei să spui chestia asta. Deci povestea mea e un pic mai atipică, să zic așa. Vedeți tot timpul pe internet că toți s-au plecat de la zero, from the trenches, dormeau pe jos și s-au ridicat sus. Eu vin într-o familie bună, foarte, foarte bună, dar n-am primit totul pe tavă. Și atunci a trebuit să mă duc eu să iau ce am avut nevoie. Am lucrat de mic, de la 14 ani, am fost animator, ăsta a fost primul meu job. Mă îmbrăcam în Mickey Mouse, în ce se mai îmbrăcă, Snoopy, din astea, chestiile astea, mă jucam cu copii. Animator pentru copii. Da, clar, să nu se înțeleagă greșit. Să nu înțeleagă lumea, da. Da, animator pentru copii, am fost după aia curier la TAS 2 săptămâni. Ok. Așa, am fost agent imobiliar, lucruri care m-au ajutat să învăț vânzări, le mai transpun și acum în business-ul meu. Și după am vândut aspiratoare. Deci am fost tot agent de vânzări, vindeam aspiratoare de 3-4.000 de euro, mergeam la oameni în casă și nu vrei să știi cum e nasol. Deci crede-mă, nu vă recomand deloc. Spune-mi o poveste așa din perioada aia. Spune-mi ceva interesant ce se întâmplă așa, foarte pe scurt, ca să nu... Da, când vindeam aspiratoare, erau N dăți în care mergeam la Zalău, la Cluj, să merg la oameni acasă și oamenii ăia nici nu știau despre ce e vorba. Adică mergeam și erau oameni care, ce faci aici, știi? Îmi pierdeam timpul, îmi pierdeam zilele și efectiv, na. După aia te-am văzut pe tine, noi suntem prieteni de mai mult timp, de vreo 5-6 ani ne cunoaștem și am văzut că faci e-commerce și am zis că hai să iau și eu pasul ăsta. Nu mai suportam, munceam acolo, vedeam că nu cresc banii din cont și am zis bun, trebuie să fac neapărat o schimbare și am luat practic coaching de la tine. Da. Dar tu ai fost primul om, cumva, înainte să știu că există coaching. Da. Dar tu ai fost primul om pe care l-am învățat vreodată să facă e-commerce și chiar, da, uite, sunt foarte mândru că facem acum împreună și că suntem parteneri și că ai ajuns la nivelul la care ai ajuns acum și vreau să văd unde o să ducem de acum încolo, pentru că cumva despre asta este vorba, dar oricum progresul tău mi se pare chiar fulminant și mi se pare foarte tare și asta mi se pare foarte interesant la tine, ce ai reușit tu să faci într-un an și schimbarea care există
din momentul în care te-ai apucat până acum, cumva datorită e-commerce-ului și mi se pare că, uite, și în online ar trebui să pătrizezi puțin mai mult chestia asta. Faptul că dacă ești dedicat și dacă faci ce trebuie și cum trebuie, chiar poți să schimbi foarte multe lucruri într-un timp foarte scurt, pentru că un an e un timp foarte, foarte, foarte scurt. Cum ziceai și tu, e nevoie de pasiune. Clar, multă pasiune și să te pui, să fii obsedat. Asta e tot secretul. Tu cât muncești pe zi? Acum, după ce mi-am pus toate sistemele și procesele, mi le-am externalizat, lucrez undeva la 3, 4, 5 ore pe zi la business-ul meu de e-commerce. Ok, înainte să începem să discutăm despre sisteme și procese și așa mai departe, spunem puțin la început, dar hai să ne întoarcem puțin în timp. În momentul în care ai început să faci chestia asta, ți-am arătat eu, am făcut niște call-uri, ok, ți-am arătat ce fel de produse trebuie să cauți și ai început să faci treaba. Cât lucrai atunci și ce făceai atunci și cum arăta ziua ta atunci? Povestește-mi puțin. Da. Deci, eu, inițial, când am început cu încă 2 prieteni, am fost 3 pe o firmă, asta a fost povestea noastră și nu a fost inputul de muncă la fel pentru toți. Un pic era împărțit, dar eu lucram la început cel puțin 6-7 ore pe zi și mă puneam seara după lucru, după ce aveam jobul de agent imobiliar și între timp și după ce ajungeam acasă, mă puneam, căutam produse, făceam reclame și eram foarte implicat, adică la modul mă uitam după fiecare comandă în Shopify, cum intram să văd adresa, dacă e ok, dacă așa. Wow, când procesam comenzile, eu voiam neapărat să le procesez dintre toți 3, fiindcă ziceam, bă, trebuie să fie neapărat top. Făcut, da. La număr, sunam clienții, dacă nu era numărul de la stradă, ok, deci eram foarte, foarte implicat. După aia, cu timpul, da, am început să mai deleg din chestiile astea, să muncesc mai puțin, dar foarte mult. La început, nici nu m-am gândit la bani, poate de asta mi-a și ieșit. Eram și 3, nu aveam cum să luăm profituri acasă, adică ce să luăm 1000 de lei pe lună, prima lună n-aveam ce să facem. Și mie chestia asta m-a frăpat de cel mai tare când îmi spun oamenii că n-au timp să înceapă, că ar vrea să facă chestia asta, dar nu au suficient timp, pentru că la fel ca și tine, și eu când am început aveam un job și aveam un job de 8 ore pe zi în care trebuia să mă duc la birou și trebuia să mă duc la birou în fiecare zi și stăteam 8 ore pe zi acolo, după care mergeam, făceam sport, pentru că nebunesc dacă nu fac sport în fiecare zi, mai ales dat fiind că stăm noi pe calculator, dacă nu fac ceva sport în fiecare zi, înnebunesc. Și după aia de la 8-9 seara până la 12-1, asta făceam. Adică, cumva, ziua mea de muncă avea 12-14 ore pe zi. Și mi se pare, ok, înțeleg faptul că eram într-o poziție în care îmi permiteam, pentru că nu aveam familie, nu aveam copii, nu aveam nicio altă responsabilitate și asta era singura mea responsabilitate, să-mi dau seama cum să fac niște bani ca să pot să cresc puțin pe partea asta financiară. Da, care, by the way, e și acum prioritatea mea numărul 1 și nu o să mă ascund niciodată de chestia asta, dar ceva să zic că dacă vrei se poate, în orice poziție și mi se pare că poți să găsești timp. Da, trebuie să existe componenta asta de dedicare cumva și asta mi se pare că e foarte important de înțeles, pentru că acum e comos un trei și toată lumea vrea să înceapă să facă chestia asta, toată lumea vrea să facă chestia asta. Adică voi de câte ori nu v-ați gândit să începeți în e-commerce, hai să fim sinceri. Ați avut momente în care v-ați gândit, deci voi faceți video-uri, aveți afacerile voastre, merge foarte bine, dar sigur v-ați gândit și voi să începeți la un moment dat în e-commerce. Pentru că toată lumea vorbește despre asta și e un trend și toată lumea vrea să facă chestia asta. Și vreau să vorbesc puțin despre chestia asta, adică cumva toată imaginea asta care se portretizează e foarte, foarte fake și e foarte, foarte goală. Adică oamenii care au împins cumva trendul ăsta sunt oameni care optimizează ca să arate bine pe social media, să pară că fac foarte mulți bani din chestia asta în social media ca să poată să vândă cursuri. Asta este piața, asta sunt 90% din oamenii care vă arată chestia aia și vreau să înțelegeți că e foarte, foarte fake. Adică mi se pare că ce lipsește în ziua de azi în tot landscape-ul ăsta de e-commerce, în România cel puțin, sunt oameni care să vorbească despre partea de business, adică chestia asta e o afacere care vine cu foarte multe provocări, vine cu foarte multe greutăți, vine cu foarte multe perioade în care nu o să scoți bani, vine cu perioade în care o să ești pe minus. Da, o să ieși pe minus, vine cu perioade, mai ales la început, în care o să vii cu bani de acasă ca să susții chestia asta și nu o să vezi niciun return și o să tot tragi și nu o să vezi nicio realizare și o să fie foarte frustrant. Vine cu foarte multe lucruri de care trebuie să-ți dai seama pe cont propriu, mai ales dat fiind cum în ziua de azi programe de mentorat care nu te învață absolut nimic de asta, este o altă discuție în care o să intrăm poate puțin mai târziu, dar vreau să înțelegeți chestia asta. E o afacere și e un drum greu, adică e complicat și nu o spun doar ca să sune bine pe cameră sau ceva, chiar e foarte, foarte complicat și cumva de aia și mi se pare că
a ajuns cumva percepția asta că e o chestie fake, pentru că Că e portretizată prezintă ca fiind ceva foarte Exact. simplu și oamenii încearcă și dau seama cât e de greu și se lasă. Da, da. Și sunt foarte Total multe de cazuri acord. de genul ăsta și cumva ajungi la un moment dat să crezi că toți ăștia care portretizează chestia asta pe internet sau care vorbesc despre asta au ei un grup de Telegram unde ei știu că e fake, dar se... Da, da. nu Și știu cunosc butoane toate în Facebook, aici, Da, butoane, și știi? știu efectiv butoane în Facebook, nu se întâmplă chestia asta și de-aia cumva Clar, 100%. mi se pare că e nevoie de cineva care să keep it real în toată chestia asta. Ok. Hai să vorbim puțin despre hai să le spunem copiilor ce să facă. Tu faci o chestie foarte bună, fiindcă noi lucrăm de același Da. birou și vorbim în Suntem fiecare colegi zi. toată ziua, vorbim... Dar și oricum e foarte ciudat să Ei, facem da. podcastul ăsta pentru că vorbim în fiecare zi, dar în fine asta e altă chestie. Faci o treabă foarte bună în a găsi produse pe care le vinzi foarte, foarte mult. Adică noi facem undeva cam aceleași numere, dar eu le fac cu 15 produse, tu le faci cu 5-6. 7-8, cam așa, ceva de genul. Ok. Care e secretul de a găsi un produs care este foarte, foarte scalabil, care are potențial de a se vinde în mii de bucăți pe lună? Cum faci chestia asta? Secretul meu pentru a vinde produse foarte, foarte scalat, deci să vând poate chiar și 200 de bucăți pe zi dintr-un produs, am avut situații, e să mă orientez mereu spre produse pe care nu le vinde toată lumea. Pentru că dacă te uiți în piață și vezi produsul de 100 de ori, poți să faci și tu niște vânzări, mai poți să faci un 20-30 de comenzi pe zi. Dar dacă te orientezi spre produse pe care nu le vinde absolut nimeni, ai succes garantat. Și pe lângă asta, după ce ai găsit produsul ăsta, secretul e să faci cât mai multe creative. Repet asta în fiecare clip de-a meu pentru că asta e secretul efectiv. Asta e rețeta pe care toată lumea trebuie să o audă și să o înțeleagă. Să fac poate chiar și 3 creative pe zi la produse de genul ăsta. Am două întrebări acum. Prima ar fi, fără să dai prea mult din casă, fără să îți dezvălui cumva avantajul competitiv, spune-mi cum găsești acele produse pe care nu le vede toată lumea. Pentru că asta e ce mai greu. Cumva toată lumea, într-un fel sau altul, știe chestia asta, dar spune copiilor, Pot să-ți dau un răspuns mai nesimțit, o să zic, mă uit unde nu se uită toată lumea. ok, tu uiți unde nu se uită. Da, exact, asta e răspunsul. Și a doua întrebare, care era? A doua întrebare ar fi câte creative lansezi pe zi? Câte creative lansez pe zi? Dar ce înseamnă multe creative? Multe creative pentru mine înseamnă cel puțin 2-3 pe zi. Dacă văd că un produs merge bine și am CPA-uri extraordinare, vorbim de sub 15 lei, se poate scala? Încerc, adică ce-ar face toată lumea e să se oprească, să dea bugetul mai mare la reclamă, nu? Asta e primul lucru care vine să-l faci. Dar secretul e să faci mai multe creative, să le dai drumul cu bugete mai mici și după aia le scalezi. Să faci mai mult conținut. Exact. Să faci mai mult conținut tot timpul. Și dacă pur și simplu schimbi hook-ul de la clip, Da, adică da. nu trebuie să faci o idee total nouă, poate nu ești inspirat, e greu să faci 3 pe zi, adică nu zice nimeni că e un lucru ușor. Absolut. Și o să intru puțin în chestii specifice pentru că am primit chiar întrebarea asta, că ok, fac foarte mult conținut, cum îi dau drumul? Nu contează absolut deloc. Da, Nu știu, efectiv, dacă te uiți în ad account-ul meu, am cam 20 de campanii active Da. acum. Și eu cel puțin. Adică de fiecare dată când am creative, le lansez într-o campanie nouă și chestia asta nu contează absolut deloc, pentru că asta mi se pare că e un alt mit. Faptul că cumva contează foarte mult structura ad account-ului sau contează foarte mult... Cum ți le-ai obișnuit? Da. Contează foarte mult cum ți-ai obișnuit ad account-ul. Asta cumva e cea mai neimportantă chestie. Atât pe Facebook cât și pe TikTok, asta e cea mai neimportantă chestie. Ce contează e, cum ai spus tu, să ai cât de mult conținut. Și în momentul în care ai cât de mult conținut, indiferent cum o să-i dai drumul, indiferent ce o să faci, cum o să faci, indiferent că o să folosești Advantage Plus, CBO, ABO, indiferent, nu contează absolut deloc. Cât timp ai conținut bun și cât timp înțelegi cum să faci conținut bun, o să scalezi tot timpul și asta mi se pare cel mai important. Și poți să faci asta, nu știu, sunt foarte mult, adică cumva modul smart de a face chestia asta e să analizezi și așa ar trebui făcut, e să analizezi pur și simplu ce a funcționat și să încerci să înțelegi de ce un anumit video, un anumit conținut a funcționat și să de ce altul ulterior. nu, da, și să îl reproduci într-un fel sau altul, dar poți pur și simplu să faci în bulk foarte multe creative. Am efectiv momente când nu mai am nicio idee și efectiv vorbesc cu 3-4 editori și le dau să facă la fiecare câte 3-4 creative Exact, și le pușcă. lansez pe toate pentru în că mod ceva magic, pușcă. da. Nici măcar nu e așa de greu. Nici măcar nu e așa de greu. Și scrie foarte multă lume. Scrie foarte, foarte multă lume. Ce fac, m-am blocat, nu mai mi se vinde produsul. Câte creative ai? 2. Și de cât timp? 2 luni. Oamenii sunt leneși, bro. Da. Oamenii sunt foarte, foarte leneși. Oamenii sunt foarte, foarte leneși pe partea asta și sunt foarte
complacent așa, adică mi se pare că, nu știu, uite, toată chestia asta, de asta mi se pare că e o altă chestie care lipsește în România, pentru că afară mai vezi, mi se pare că în ziua de azi, cel puțin în spațiul public, nu este niciun e-commerce mogul. Da. Nu există nimeni care să fi făcut public și să fi dus chestia asta public la milioane de euro pe lună. Știi cum îs în SUA, o grămadă de oameni care au făcut chestia asta și cumva ai modelul ăsta. Adică mi se pare că bogăția adevărată, cumva the real wealth, e super departe de ce fac oamenii ăștia care Da, total de acord. cumva care dau coaching, știi? Și care fac chestia asta și cumva lumea nu realizează cât de departe se poate duce chestia asta. Noi vrem să fim primii care fac chestia asta, o să fim primii care fac chestia asta, dar cumva până acolo vreau ca oamenii să înțeleagă și să creadă că lucrul ăsta se poate duce foarte, foarte departe. Niciodată să nu fie mulțumiți. Tot timpul sunt mai multe produse care se pot lansa, tot timpul o să fie mai multe creative care se pot lansa, tot timpul o să fie mai multe unghiuri, tot timpul o să fie loc să crești, tot timpul o să fie loc să crești. Și Absolut. ce mai tare mă frapează când văd oameni care rămân la același nivel foarte, foarte mult timp și mă întreabă după aia dacă nu pot să vină pe la birou pe la noi, dacă nu ne vedem la cafă. Nu, bro, nu vreau să mă văd cu oameni care nu vor să crească și cu oameni care nu cresc. Mi se pare că e o energie foarte, foarte low cu care nu vreau să mă... Asta e cel mai rău lucru și mie mi s-a întâmplat. Eram la un moment dat undeva pe la 10-15.000 de lei în vânzări pe zi. Eram foarte mulțumit. La 20 de ani, adică făceam undeva la 7, 8, 900 de lei pe zi profit. Era super, super ok, dar au început după aia să vină probleme peste mine. Am început să am rate de retur foarte mari, am început să am reclamații și efectiv simțeam că totul merge în jos. Și de la 10-15 mii ajungeam poate să nu mai am nici stoc pe produs și să ajung undeva la 5-6 mii de lei pe zi în vânzări. Și am zis, bun, gata, trebuie să schimb ceva. Am crescut, am făcut mai multe creative, am găsit mai multe produse și am muncit mai mult. Cele mai mari probleme în viața mea au apărut tot timpul când am devenit confortabil, când am avut timp liber, când am optimizat pentru confort și pentru o viață bună, ca să spun așa. Atunci au întâlnit cele mai multe probleme în relații, în afacere, sport, în absolut orice. Sport, în absolut orice. Da. Adică mi se pare că cea mai mare otravă pe care ți-o poți da singur. Da, e o luptă continuă. Asta. Ok, dacă ai și tu o întrebare. Vreau să te întreb, ca să înțeleagă și lumea, ai avut vreodată un moment, mai ales la început și nu numai, când ai zis, bun, gata, mai vreau să fac asta? Nu există om care să nu fi avut vreodată un moment în care vrea să se lase de e-commerce. Adică chestia asta e foarte, foarte, e atât de comună încât eu nu cred că există cineva care să nu fie avut chestia asta. Este și un termen, șocul e-commerce. Da, șocul... de toată lumea. Șocul e-commerce e prima dată când trebuie să plătești taxe, pentru că în România taxele se plătesc trimestrial. Și e un șoc foarte, foarte, foarte mare când vezi cât de mari sunt taxele alea, pentru că... Niciodată nu scât le-ai calculat. Niciodată nu scât le-ai calculat. Oricum e foarte greu să calculezi și acum exact. Adică nici noi, nici eu nu ne calculez. Eu cred că sunt foarte bun la asta, dar tot timpul apare ceva. Tot timpul apare ceva. Efectiv. Da, și ăsta e șocul când îți calculezi taxele și când ai fost păcălit și ți s-a spus că ești profitabil și că faci o treabă foarte bună și ai crezut-o și tu și vezi că vin taxele și vezi că ai pierdut, e un moment pe care l-ai toată lumea la început sau și dacă nu ai pierdut, bro, foarte, foarte mult îți scot bani din firmă și merg să se distreze, merg să-și cumpere haine, merg în vacanțe, nu știu, strică pe femei, pe tot felul de prostii, pe cluburi. Mai ales la început, e o afacere foarte cash flow intensiv. Sunt foarte multe rulaje pe care o să le puteți susține cumva. Chiar dacă aveți margini de profit la început de 15-20%, din cauza cash flow-ului voi o să habar n-am, puteți să aveți acces la 2-3% sau chiar mai puțin. Și cea mai bună sfat pe care îl pot da e la început să nu scoateți niciun ban. Cumva, dacă puteți primul an de zile să nu scoateți niciun ban din firmă, ar fi ideal. Pentru că asta o să vă permite după aia să aveți combustibil pentru creștere. Și asta e cea mai importantă chestie pe care lumea nu o înțelege, mi se pare. Care ți se pare, 100%, care ți se pare cea mai mare piedică la început? Cea mai mare piedică la început? Să crezi că e posibil, bro. Da? Da, mie chestia asta mi se pare, mai ales, adică după șocul e-commerce,
și eu am avut impresia și cred că toată lumea are un moment, la un moment dat la început, când are impresia că e totul fake și că chestia asta nu funcționează. Și eu am avut. Am vrut să mă las. Eu chiar am fost foarte, foarte aproape de mă las. Povestește-mi puțin despre asta. Da. Eram foarte, foarte pe val. Găsisem un produs super, super bun. L-am testat, CPA undeva la sub 10 lei, era un produs de păr. Ce înseamnă CPA? Cost pe achiziție. Adică costul, atâta mă costă pe mine să cumpăr clientul. Atâta mă costă ca clientul să facă o cumpărare la mine. Deci, practic, ți-a făcut calculele, după reclame erai foarte, foarte profitabil și ce s-a întâmplat după? Mega profitabil. Am adus produsul, am început să vând agresiv. Dădeam bugete la campanii 2-3 mii de lei pe zi. Făceam 27.000 de lei pe zi cu un singur produs. Deci era o nebunie. Mergeam la cafele cu toată lumea, mă simțeam Zeus. Și l-am vândut o săptămână. Știi că totul vine cu lag, adică nu-ți dai seama că un produs e bun decât după ce l-ai adus și ai vândut câteva sute de bucăți. Am vândut foarte, foarte mult. După o săptămână și ceva, zic hai să verific retururile. Rată de neridicare 47%. Deci, practic, eu făceam bani foarte, foarte mulți în vânzări și profitul pierdeam bani în timp real. Da. Și e un lucru care se întâmplă foarte, foarte des. De asta eu nu mai consider un produs winner decât după ce am vândut 500 de bucăți. Da. Mai ales în România și în estul Europei. Asta e o chestie foarte specifică, cash on delivery, e o chestie foarte specifică estul Europei. Aici oamenii comandă cash la livrare și de foarte multe ori nu își ridică produsul, nu își ridică coletul și asta e foarte important de înțeles. Dacă o să intrați în cash on delivery, dacă o să alegeți să vindeți în estul Europei, dacă o să alegeți să vindeți în România, chestia asta se întâmplă at scale, mai ales la început, când o să te orientezi să găsești produse cât mai ieftine, ca să nu ai probleme cu cash flow, ca să îți permiți să le importi și așa mai departe. La produsele ieftine, în general, sunt rate de neridicări foarte, foarte mari, pentru că le comandă oameni săraci. Da. Tot românul. Da. Le comandă oameni săraci care, după ce le comandă din impuls, își dau seama că nu au nevoie de ele sau că pur și simplu nu au bani să le plătească când vine curierul. Și asta e foarte, foarte important, să fiți tot timpul foarte atent și foarte in tune cu rata de neridicare dacă o să vreți să faceți cash on delivery. Nu știu, ar mai trebui să mai explicăm ce înseamnă cash on delivery, mi se pare că peste tot Nu, internet. chiar n-are rost. Efectiv, e un sistem, oamenii comandă și Plătesc doar cash. Da, și tu îți optimizezi site-ul și funnel-ul în așa fel încât oamenii lor să le fie foarte accesibili să comande plătind cash la livrare. Ce vreau să-mi explici tu în schimb, e, bun, tot auzim de rata asta de retur foarte mare sau de neridicări. Cum faci tu să scazi rata asta? Sunt două direcții foarte mari. În primul rând să fii foarte atent la produs, pentru că rata asta de neridicări mi se pare că e foarte strâns legată de nișa în care vinzi. Și sunt anumite nișe care au rate de neridicări mari. Cum ar fi? Cum ar fi beauty. Da. Sunt unele health. Unele care unele promit prea multe de sănătate. chestii. În general, produsele care promit mult mai mult decât fac, o să aibă rate de neridicări mari și asta mi se pare că e foarte bine, pentru că nu mi se pare că ar trebui să vinzi prea multe Te produse descurajează să vinzi. Cumva produse care sunt scam până la urmă și care promit mai mult decât fac. Și cumva cam asta e principalul sfat, să nu vinzi produse care vând mai mult decât fac și să fii atent la nișele care au potențial. Părerea mea personală e că contează foarte, foarte mult creativa. Pe lângă produs, contează și cum te adresezi publicului. Dacă te adresezi într-un mod pueril, clar o să ai neridicări mai mari. Clar. Trebuie avut foarte, foarte mare grijă. Ce canale folosești ca să vinzi? Exclusiv TikTok și Facebook. Nu vreau să zic Meta, că mi se pare enervant. Facebook și Instagram implicit. Momentan, pe viitor 100% urmează și email marketing și Google marketing, dar astea sunt planuri mai mari pe viitor. Momentan, astea sunt foarte bune și ajung pentru România. Da, la fel, povestește-mi puțin despre Facebook, despre TikTok, despre care sunt diferențe de cele două platforme. Fă-mă să înțeleg, ca și cum nu aș fi avut niciodată niciun contact cu niciuna din platformele astea, ce ar trebui să știu ca să încep să vând pe Facebook și pe TikTok? Bun. Ca să explic foarte scurt, Facebook-ul e cea mai puternică platformă de advertising la momentul actual, după părerea mea, și în România și în toate țările. Are mult mai multe date, e un algoritm mult mai bine învățat, de foarte mulți ani de zile e activ Facebook Ads și atunci, clar, are foarte multe date despre clienți. TikTok-ul mi se pare foarte, foarte instabil. Și anume,
poate să-ți meargă foarte bine o zi și următoarea să-ți pice în cap. Pe Facebook ai o stabilitate și știi că te poți baza pe el. Spune-mi tu ce părere ai despre platformele astea. În primul rând, mi se pare că TikTok și Facebook sunt două platforme care au nevoie de foarte mult conținut, așa cum spuneam. Ca să le faci să te placă, ca să le faci să te iubească, trebuie să le dai cât mai mult conținut bun pe care oamenii vor să îl vadă. Și bani. Și cât mai mulți bani, da, dar în primul rând cât mai mult conținut, pentru că interesul Facebook-ului și interesul TikTok-ului e să îi țină pe oameni pe platforma lor și cum fac ei chestia asta e prin a le servi oamenilor conținut pe care ei vor să-l vadă. Și dacă tu o să reușești să faci conținut pe care oamenii vor să-l vadă, vei avea CPM-uri mai ieftine, vor fi reclamele mai ieftine și vei avea mai mulți clienți. E foarte, foarte simplu. Trebuie să înțelegeți că Facebook știe exact când voi lansați un produs, ce fel de oameni o să-l cumpere. Sunt anumiți oameni care ar cumpăra orice pe Facebook, care dacă le arăți o poză cu produsul tău și le pui în față, acei oameni o să cumpere produsul ăla. Ca să îl determinați pe Facebook să vă trimită cumva reclamele voastre oamenilor ălora, trebuie să faceți conținut pe care oamenii să vrea să îl vadă în schimb, adică oamenii să interacționeze cu el. Și asta e o altă chestie foarte importantă de înțeles. Mi se pare că cumva reclama ta e o postare organică boostată și cumva ar trebui tratată ca și o postare și nu ca și un placement. Da, să nu se simtă că e un ad. Să nu se simtă că e un ad și să încurajeze la cât mai multe interacțiuni, să încurajeze la comentarii, să încurajeze la share, să fie genul ăla de video pe care oamenii să vrea să interacționeze cu el. Și asta mi se pare că e super, super important și foarte multă lume uită chestia asta. Fac video care sunt strict axate să vândă și mi se pare că cumva aici pierd foarte mult, că nu este nimic shareable, adică nu îl face pe om să vrea să îl distribuie cu un prieten sau să comenteze sau să comenteze și cumva aici foarte mulți au de pierdut și cumva aș reveni la sfatul meu principal, trebuie să învățați să faceți conținut. Trebuie să învățați ce înseamnă să faci conținut pe Facebook și pe TikTok ca să poți să ai cumva succes în toată chestia asta și ca să ajungi să știi să faci conținut, trebuie să consumi conținut. Și asta cumva e un sfat foarte contraintuitiv, pentru că mai ales mi se pare că în ziua de azi toată lumea spune să dezinstalezi TikTok-ul, să dezinstalezi Insta-ul din telefon. Nu, încercați să stați cât mai mult pe TikTok, să stați cât mai mult pe Insta, dar nu să scrollați ca niște boți. Da, să nu scrollați ca niște boți și să încercați să înțelegeți de ce anumite bucăți de conținut merg și altele nu. Și asta mi se pare că ar trebui să fie jobul vostru principal. Și când îmi spun oameni că vor să facă chestia asta, dar nu au TikTok în telefon, prima dată îi trimit să-și instaleze TikTok-ul și să stea câteva săptămâni pe TikTok și vorbind după aia, pentru că altfel nu ai nicio șansă. Da, mi se pare foarte, foarte importantă chestia asta. Foarte mulți oameni intră fără să consume conținut și se vede. Adică se vede, chestia asta se vede. Explică-le puțin oamenilor, foarte mulți din industrie cred că dacă vinzi produse mai ieftine, ai automat un succes mai mare pe Facebook. E adevărat? Cum funcționează algoritmul de la Facebook? Da, n-aș putea să zic exact cum funcționează algoritmul de la Facebook, dar dacă o să vinzi produse ieftine, o să atragi clienți ieftini și o să te bați cu foarte multă lume. În momentul în care ai produse ieftine, toată lumea care începe vinde produse ieftine și o să ai o competiție foarte, foarte mare. Cu cât o să vinzi produse mai scumpe, cu atât o să fie competiția mai mică și o să ai clienți mai de calitate. Acum fiecare face ce vrea cu informația asta. Fiecare știe dacă își permite să vândă produse scumpe, pentru că îți trebuie bani ca să vinzi produse scumpe, dar... Bani blocați, poate mult timp. Absolut, dar mai ales dacă faci ce facem noi, dacă aduci stocuri și așa mai departe. Dar, da, cam asta ar fi sosul. Adică produse ieftine atrag oameni ieftini. Și produsele astea când le aduci, tu te uiți la competitorii tăi și le vinzi mai scump decât ei sau mai ieftin? Da, asta e o întrebare foarte bună. Nu mă uit deloc la competitorii mei atunci când stabilesc prețul, când stabilesc oferta. Mă uit la competitorii mei ca să văd pe partea de marketing ce fac ei. Dar tot timpul când îmi stabilesc prețul, mă asigur că economicele au sens pentru mine. Adică că am margini de profit suficient de mari încât să îmi permită să scalez, chiar dacă asta înseamnă uneori să am produse
pe care le vând mai scump decât competitorii mei. Da. Pentru că în momentul în care tu vinzi un produs cu 60 de lei și eu îl vând cu 70 de lei, eu o să îmi permit să cheltui mai mult în Facebook Ads și în TikTok Ads. Și Pentru cine nu știe, scuză-mă că te întrerup, Facebook-ul funcționează pe bază de licitație. Câștigă cine bagă mai mulți bani în reclame. da. Și atunci eu dacă îl vând mai scump, clar, îmi permit să am CPA mai mare și te detronez. 100%. Sunt două elemente. În primul rând, calitatea conținutului, cum am spus, faci conținut pe care vor oamenii să vadă, dar mai important este într-adevăr bugetul. Adică e o licitație, cine o să bage mai mulți bani o să fie arătat mai mult și da. O să câștige într-un final. Da, Pentru singura că asta e jocul. șansă e să îți permiți să cheltui mai mult și de multe ori chestia asta înseamnă să îți crești prețul produselor. Deci, vă rog, nu mai vindeți la 29 și 39 de lei că eu mor când văd. Deci eu înnebunesc. Da, sunt foarte mulți copii sau foarte mulți oameni în vârstă chiar care intră în jocul ăsta și nu înțeleg cum ar trebui să stabilească marginile și pun produsele foarte ieftine și cumva strică piața. Bine, cumva ai de înțeles, pentru că dacă tu crezi că ai profit 40% fără să-ți faci un calcul în prealabil, atunci nu, atâta ai, știi? 100%. Da. E foarte tricky. Oricum, lucrul ăsta mi se pare că se întâmplă în orice verticală, nu numai în e-commerce. Da. O să fie competitori care o să strice piața pentru că nu știu să își facă calculele, dar da, e puțin frustrant pentru noi care vrem să vindem cât mai multe produse când se întâmplă chestia asta. Ce mi se pare super interesant e faptul că tu ai apărut în online cumva dintr-o dată, de foarte, foarte puțin timp, ai început să faci conținut de cât timp? 3-4 luni. De 3-4 luni? Bă, eu simt că faci serios de vreo 2 luni. Da. Faci conținut serios. Dacă stau să mă gândesc foarte bine, serios de o lună jumătate, o lună. Da, Chiar ceva m-am de genul. pus să mă gândesc un pic la ele, nu numai să deschid camera și să vorbesc. Nu ai niciun produs info pe care îl vinzi, nu ai niciun coaching, nu ai niciun mentorat, nu ai absolut nimic de genul ăsta. De ce ai ales să te expui în online? De ce faci chestia asta? Sunt 3 motive mari și late. În primul rând, vreau să inspir oamenii, dar nu în modul ăla clișeic să zic, vai, cine sunt eu. Vreau să inspir oamenii pentru că eu sunt tânăr și îmi place foarte, foarte mult când îmi scriu copii din ăștia tineri. Vreau să fiu ca tine, chiar îmi dă așa un boost în Deci tot. pentru atenție. Da, corect. Pentru atenție. Exact. Ok. Să mă bage lumea în seamă. Ok? E scurt. Da, al doilea motiv e faptul că nimeni din România nu face chestia asta ca lumea. Toți gurul de pe internet fac e-commerce numai ca să vândă cursuri. Eu vreau să dau informație reală și valoroasă, updated, deci informație din 2024, nu din 2019, și vreau să le dau tuturor pe gratis. Pentru că, pur și simplu, mi se pare că vreau să schimb puțin jocul. Vreau cumva să îi fac pe toți gurul ăștia să înțeleagă că nu e ok ce fac, fără să am un program de coaching. Și al treilea motiv e că pur și simplu vreau să-mi cresc brandul personal. Adică tot timpul un brand personal construit bine și corect, fără reputația asta de guru scammer, o să-ți deschidă foarte, foarte multe uși. Bă, eu mor când spun oamenii că fac conte, dar pe nu interesează de follower sau Da. cumva te iau la rost că te interesează de follower și de views. Bro, mă interesează foarte mult de follower, mă interesează foarte mult să am moși, mă interesează foarte mult să am atenție pentru că e foarte tare. Pentru că e foarte fain să faci content, jur, mi-e foarte place fain să faci efectiv. content, da. Stau Foarte să mă fain filmez jocul ăsta. și pe lângă asta aveam foarte, foarte mult timp liber. După ce, v-am zis, mi-am pus toate sistemele, toate procesele mi le-am automatizat, aveam 2-3 ore pe zi, în plus, mereu, chiar la birou, în care stăteam pe YouTube. Mă educam, ascultam podcast-uri, dar simțeam că pot face ceva poate un pic mai productiv cu timpul ăla și zic, hai totuși să creez, nu numai să consum. Am înțeles. Da, și mie mi se pare că am început eu să fac chestia asta pentru că eu nu mi-am spus povestea prea mult, dar am început în toată chestia asta singur, adică sunt cumva printre puținii și mă mândresc cu chestia asta care am început în e-commerce fără să accesez niciun mentorat sau niciun coaching. Da, ar trebui strict- să zici mai mult despre chestia. Da, strict cu informații de pe internet, strict cu ce am putut să iau cumva din stânga și din dreapta. Am început să fac chestia asta și mi se pare că vreau acum să fac conținutul pe care mi-aș fi dorit să-l am eu la început, pentru că aveam conținut de afară, dar erau foarte multe lacune, plus că nici afară nu e neapărat landscape-ul foarte ok, adică sunt foarte multe lucruri care lipsesc, nu există niciunul, sau există foarte puțini oameni care îți dau informații pe bune, care chiar te ajută și cumva am vrut tot timpul să fac conținutul ăla pe care mi-aș fi dorit să-l am atunci când am început, ca să îi ajut pe cei care vor să înceapă să-și facă o idee despre chestia asta și da, cum ai spus tu, mai mult decât atât, să le dau informații
informații care să-i ajute în chestia asta, în tot procesul lor. Și mi se pare că e super important să existe oameni de genul și chiar vreau să îmi asum misiunea asta și cumva mi se pare foarte tare că am pornit împreună pe drumul ăsta. Plus vreau să arăt oamenilor că se poate, cum am spus. Nu există nimeni care să fi dus chestia asta la un 100%. nivel foarte, foarte mare și vreau să văd eu în primul rând cât de departe se poate duce. Eu am foarte multă încredere și vreau să îi fac pe ceilalți să aibă mai multă încredere în ei, pentru că mi se pare că chestia asta va lipsește foarte mult în ziua de azi, oameni care au încredere să facă chestii mărețe pe bune, nu care au încredere să facă 10.000 de lei pe lună și să flexeze pe internet. Păi cam asta e trendul. Când atingi 5-6 mii de lei în vânzări, îți faci program, îți pui link în bio. Da, ceea ce mi se pare absolut. Dar așa, în general, ești împotriva cursurilor, ești împotriva coachingului? Ok, vrei să vorbim despre asta? Da, putem, trebuie. Mi se pare super important să existe cursuri, mi se pare super important să existe oameni care fac cursuri, care îi învață și pe alții meșteșugul lor sau skill-urile lor sau ceea ce fac ei. Mi se pare că dacă vrei să începi să faci e-commerce sau să faci orice în viața asta, cea mai bună și cea mai inteligentă chestie pe care o poți face e să plătești pe cineva care deja face lucrul ăsta ca să înveți de la el. Eu am făcut asta și chiar recomand. Da, mi se pare foarte, foarte, foarte important, însă am o foarte mare problemă cu oamenii care fac asta la momentul de față în România. Și știi tu foarte bine, e foarte, foarte multă goliciune, e foarte multă perdea, e foarte, foarte fake tot ce se întâmplă. Oamenii care fac chestia asta mi se pare că optimizează 100% pentru a arăta bine pe internet și nu pentru a face bani din e-commerce. Mi se pare că marea majoritate habar n-au despre ce vorbesc. Unii nu intră nici în Ads Manager, poate. Da, 99% nu sunt deloc calificați să vorbească despre lucrul ăsta. Cumva, noi care deja știm cât de cât ce presupune jocul ăsta, ne putem da seama foarte ușor, dar aș vrea să-mi spui tu puțin cum îți dai seama că cineva e un guru fake. Cum poți să dai seama că cineva nu știe deci, ce primul factor e că are notificările pornite la Shopify. Asta e primul semn, pentru că n-ai cum să ai peste 150 de comenzi pe zi și să îți ții notificările pornite, efectiv, e enervant. În al doilea rând, e faptul că se vede pe el disperarea aia, că încearcă să-ți vândă cursuri. Hai, intră la mine în program, intră, fă, te disperă. Și în al treilea rând, îți promite practic marea și cu sarea de la început. Că o să ai 30, 40, am mai văzut și 50% rată de profit, care e un lucru total neadevărat. E imposibil. Da. E imposibil. Și care vorbește cumva despre ce ai putea tu să faci cu banii ăia de la început. Adică nu există, trebuie să înțelegeți foarte, foarte clar că cumva vânzările pe care le faceți și chiar dacă sună foarte clișee chestia asta, nu sunt banii voștri, sunt banii firmei, sunt destul de greu de scos și mai ales nu se puteți să-i scoateți la început, pentru că o să aveți nevoie să reinvestiți, cum spuneam, totul înapoi în stocuri și înapoi în marketingul vostru. Nu o să puteți la început, în primele 6 luni, un an, dacă vreți să rămâneți în joc, să scoateți bani din chestia asta. Și cine vă promite altceva, sunt efectiv minciuni și trebuie să înțelegeți cumva aspectul ăsta de la început. Mi se pare că nimeni nu vorbește despre chestia asta. Și pe lângă asta, nu-i sănătos, scuză-mă că te întrerup, nu-i sănătos pentru afacere tu să-ți scoți tot cash flow de la început. Adică la început mi se pare vital pentru un business de e-commerce să ai cash flow bine pus la punct. Ok, tu te gândești la un moment dat să faci cursuri, să faci mentorată? Nu. În viitor apropiat chiar nu. Nu. Vreau să ajut lumea free of charge, vreau să inspir pe toată lumea și momentan nu simt că sunt în stare să dau cursuri. Știi? Adică mi se pare că un guru ar trebui să înceapă să-și facă un program de coaching deja când face 500.000 de euro pe lună în vânzări. Da, asta mi se pare și mie. Când ajung acolo, ok, s-ar putea să dau. Nu le demonizez, nu zic că nu sunt ok, dar când ajung acolo chiar... Da, și mie mi se pare super important chestia asta. Ca să poți să te expui public și să ai într-adevăr un program de mentorat și să faci chestia asta, trebuie în primul rând să nu ai nevoie de banii ăia. Asta mi se pare super important, să nu ai nevoie de banii ăia, să nu stai în banii ăia și
să o faci cumva ca și o chestie pe lângă, ca și un hobby sau ca și un side hustle și nu să fie your main hustle, pentru că mi se pare că în momentul în care sursa ta principală de venit sunt cursurile și nu sunt ceea ce faci, mi se pare că asta înseamnă cumva că ești un guru fake și nu mi se pare absolut deloc ok. Și în al doilea rând, da, mi se pare că trebuie să fii capabil să înveți pe oameni să trăiască din chestia asta. Mi se pare că sunt foarte mulți oameni care fac cursuri pe internet și ei nu trăiesc din chestia asta. Ei trăiesc din cursurile pe care le dau pe internet și din banii ăia și side hustle-ul lor este e-commerce. Eu am făcut cursuri și eu am avut un program de mentorat. Am avut rezultate foarte bune, în sensul în care oamenii care au făcut coaching cu mine și cu Denis Marcian, pentru că am făcut atunci împreună cu el, majoritatea au ajuns să aibă rezultate foarte bune și sunt dintre ei câțiva care deja trăiesc din chestia asta și am început la începutul anului să lansăm programul, dar nu mi se pare că era locul meu să fac chestia asta, dar cum spuneam, nu regret, însă mă bucur că am luat-o pe drumul ăsta în care mă făcuse 100% să învăț cumva cât mai multe despre e-commerce și să împărtășesc aceste învățături cu audiența mea, pentru că mi se pare că există foarte, foarte multă valoare în chestia asta, mi se pare că există foarte multă valoare karmică în chestia asta, eu cred foarte mult în karma, cred că dacă faci chestii pe gratis, cât de cât neinteresat și nu e 100% neinteresat, pentru că, cum spuneam, îmi place motion-ul, îmi place atenția, îmi plac followerii, dar mi se pare că lumea care mă urmărește și îmi spune chestia asta are foarte multe lucruri de învățat de la mine fără să plătească nimic și mi se pare că, da, și de la tine la fel. Și mă bucur foarte mult că am luat-o pe drumul ăsta, mă bucur foarte mult că astre s-au așezat în așa fel încât eu și cu Denis n-am mai colaborat și n-am continuat să fac chestia asta. Pentru mine a fost tot timpul un bottleneck și mă bucur că am trecut peste. Și da, îmi place foarte mult ce fac acum, cum am spus, misiunea mea pe internet în momentul ăsta e să îi fac pe oameni să creadă în ei, să creadă în modelul de business, să creadă că toată chestia asta se poate duce super departe. Vreau să fiu eu exemplu omului care duce e-commerce-ul, care duce o afacere de e-commerce începută cumva de la zero super departe și abia aștept să văd unde o să mă ducă tot journey-ul ăsta. Simt foarte multă presiune că fac chestia asta public, dar tot timpul cu ce o să vă pot ajuta, o să vă ajut. Toată lumea care mi-a scris știe că majoritatea nu au rămas nerăspunși decât dacă am primit chiar întrebări tâmpite, dar în principal încerc să vorbesc cu toată lumea care îmi scrie și da, cam despre asta e vorba. Super. Încă o chestie, mie nu prea îmi place să dau nume și nu prea vreau să dăm nume, dar de ce crezi că cele mai mari nume din România care fac e-commerce, de exemplu, sau așa, de ce crezi că ei nu au programe de coaching? Da. Uite, mai e și chestia asta, adică chestia ori o faci pe una, ori o faci pe cealaltă. Da, ok. Nu prea este... Da, cred că o să cenzurăm numele brandurilor. Da, mai bine. Da, o să cenzurăm numele brandurilor, dar... Da, uite, o să spun de ce Bigo Shop nu are coaching. Da. Cât face Bigo Shop pe an? Undeva la 45.000 de comenzi pe zi în Q4. Da, există branduri care fac în estul Europei, nu doar în țara la noi, ei au vreo 12 țări sau ceva de genul, dar au undeva la 45.000 de comenzi pe zi cu cash on delivery. Ei fac cash on delivery, în fine au și plata cu cardul, oricum majoritatea comenzilor îs cash on delivery. Modelul lor de business e foarte asemănător cu ceea ce facem noi. Ei nu sunt publici, nu au mentorate, nu știe nimeni cine e fondatorul, nu pun SS-uri cu vânzările pe story. Nu pun SS-uri, dar chiar aș vrea să discutăm puțin despre chestia asta. De ce îți share-uiești rezultatele, mai ales în condiții în care probabil primești foarte multe sfaturi că nu ar trebui să faci asta. Da, chiar toată lumea zice și... De ce faci chestia asta? E o chestie un pic și de ego, vreau cumva să se vadă că am reușit și la o vârstă așa de mică și pe lângă asta vreau să inspir oameni. Pentru că îmi scrie lumea și de acolo pot să încep conversații cu cei interesați, adică pot să le dau sfaturi, putem vorbi de acolo. Absolut, bro, și mi se pare că cea mai bună dovadă că știi despre ce vorbești. Adică cumva, că asta e principalul motiv pentru care fac chestia asta. Adică... Plus că nu vezi, adică nu prea vezi în România să-și posteze nimeni care face peste 300-400 de mii de lei pe lună nu prea-și postează rezultatele. Sunt foarte puțini. Sunt foarte puțini și atunci... Ar și fi foarte greu să faci toată chestia asta, tot journey-ul ăsta public, fără să-ți afișezi numerele.
Da. Pentru că până la final, pentru că la final e despre ce vorbești. Adică, ok, îmi spui ce faci, îmi spui cum faci, dar care sunt numele? Îmi cresc personal brand-ul, dar trebuie să am ceva de zis, adică nu pot Absolut. să stau în fața camerei să vorbesc despre fotbal sau așa. Asta e subiectul meu. Absolut. Și e cea mai pe bună dovadă. Adică cum ai spus tu de fotbal, mi se pare că numele îs o tabelă de scor cumva. Plus că atrage view-uri, atrage bârfă, bă, uite ce face ăsta. Da, îl știu pe băiatul ăsta, am fost cu el în liceu, wow, uite ce face, un urmăritor în plus. Da, absolut. Da, e super important, o să continui și eu să îmi șeresc rezultatele, mi se pare foarte, foarte important, mi se pare că, adică hai să facem, să nu m-ar băga nimeni în seamă dacă nu ar. Zile de sub 50.000 chiar nu, n-ai pentru ce efectiv. Da, și mai e o rușine, eu mă supăr că n-am sub 50.000, sincer. Da. Și acum, perioada asta, uite-te, vin, recunosc și în fața voastră, o mers un pic mai prost. Zi-mi și tu, cum ai atacat Q4-ul ăsta? Că e foarte mult tam-tam pe net, uai ce tare e Q4-ul, uai rupem vânzările, nu mai avem loc de bani în casă. Spune-mi cum a fost la tine experiența ta cu Q4. Super, sunt câteva chestii de spus despre Q4 în general. În general, în Q4 sunt mult mai scumpe reclamele pentru că toată lumea pompează foarte mulți bani în advertising în perioada asta, pentru că nu numai pentru noi este o oportunitate foarte bună de a face foarte mulți bani în vânzări, că lumea cumpără și pentru toată lumea. Și pentru servicii și pentru... Absolut, absolut. Toată lumea face advertising și atunci, inerent, cumva reclamele sunt mult mai scumpe, inerent competiția este mult mai mare, inerent o să ai mai mulți competitori cu care o să te bați și nu doar în e-commerce. Uite, acum mi se pare că cei mai mari competitori ai noștri sunt politicienii care pompează foarte mulți bani în campaniile electorale și mi se pare că în ziua de azi, adică astăzi, asta e cea mare competitor al nostru. Nu ceilalți care vând produse pe care le vindem noi sau care vând alte produse, nu, sunt politicienii și asta e cumva, a și făcut să fie un Q4 foarte diferit că au fost alegerile. Da, bine, după ce iese președintele, stai să vezi ce comandă lumea produse de la noi, stai numai să vezi. Da, să trăiască. Noi ne facem foarte mult mișto de chestia asta, dar nu vreau să dau vina pe nimeni, dar oricum, da, a fost un Q4 foarte, foarte mult sub așteptări. Cele mai bune perioade să vinzi în online sunt perioade în care nu vinde nimeni. Și perioade în care nu vinde nimeni sunt, în primul rând, perioada verii, pentru că vara toată lumea este în vacanță, dar inclusiv vânzătorii sunt în vacanță și cumva clienții au o mână mai largă pentru că e o perioadă în care lumea se simte bine și merge în concedii și simte să cheltuie mai mult și nimeni nu vinde și e o perioadă foarte, foarte... E vacanță, lumea are timp să cumpere online. Absolut, absolut. Luna ianuarie, care e imediat după Q4, toată lumea își ia pauză, după sărbători, după Revelion, atunci e o perioadă în care se fac foarte mulți bani, dar într-adevăr Q4-ul ăsta a fost foarte, foarte, foarte greu. A fost foarte greu, am scăzut în Q4-ul ăsta față de vară, este mult sub așteptări, a fost un wake-up call pentru mine. Am făcut mulți bani în continuare e cumva mulțumitor dacă e să mă raportez la ce fac alți guru pe internet. La așteptările mele e foarte, foarte rău. Ca noroc, am reușit să mâncăm și fără să avem studenți. Da, Doamne ajută, dar ce poți să spui tu? Cam la fel, cam aceeași experiență. Luna octombrie a fost foarte ok în vânzări, dar în ROAS și în profit o cam scăzut. Deci am avut o profitabilitate eu personal undeva de 10%, deci nu 30-40% cum e portretizat în social media. Iar ROAS-urile au scăzut undeva la 4, asta mi-a fost media. Dacă eu rulam undeva în august și septembrie pe la 5, acum am scăzut cu un punct întreg. Da, ai avut ROAS 4 în Q4. Pentru cine știe ce înseamnă ROAS, e rentabilitatea reclamelor. Deci dacă bag 100 de lei în reclame, am 400 de lei în vânzări. Da. Dar ce trebuie să facem în situațiile astea? Ce trebuie să facem oare? Creative? Mai bine ceea ce făceam până acum. Da, și mai ales ce e foarte important să facem, cum o spui și tu tot timpul, este să nu dăm vina pe nimeni. Da. Să ne luăm responsabilitatea și să încercăm să facem totul mai bine. Da. Ok, și în nota asta poate ar trebui să și încheiem, dacă vrei să spui ceva la final oamenilor. Și ca să fie și ușor sau poate nu vrei. Nu vreau să zic nimic, mi-a plăcut foarte, foarte mult că am avut discuția asta și hai prima oară să facem vânzări, nu să vindem cursuri. Ok, eu spun să aveți încredere în voi dacă vreți să nu urmați drumul de a merge la facultate, de a sta un job și de a duce o viață în medie, ca să spun așa, nu trebuie neapărat să faci chestia asta, trebuie să ai încredere în tine, trebuie să ai încredere că se poate trece prin viață și altfel, dar trebuie să fii foarte conștient că asta o să necesite foarte multe sacrificii și că este mult mai greu decât
decât vezi pe internet. Dar în același timp este posibil, este foarte posibil și cumva dacă noi am putut, deși nu consider că am realizat absolut nimica, însă cumva o realizare ar fi faptul că am avut un job, nu mai lucrez și mă trăiesc exclusiv dintr-o afacere online. Dacă eu pot, puteți și voi să faceți chestia asta și da, să aveți foarte bună încredere în voi. Mersi!